16. Să mai dăm un exemplu. Asta a fost primul exemplu. 305,26 de împărțit la 20 egal. Vom efectua operația de împărțire pozițională. 305,26 de împărțit la 20. Evident, număr format din două cifre, prima grupă va fi tot un număr de două cifre. Observăm că 30 este mai mare sau egal decât 20, asta înseamnă că putem deja să ne gândim de câte ori se cuprinde. Și începem. 20 se cuprinde în 30, odată. 1 ori 20, 20. Efectuăm diferența, 0 minus 0, 0, 3 minus 2, 1. Ca și în cazul împărțirii numerelor naturale, odată ce am identificat prima grupă, urmează ca în etapele următoare să coborâm strict câte o cifră. Coborâm pe 5. Evident, 20 se cuprinde în 105 de 5 ori. 5 ori 20, 100. Efectuăm diferența și avem 5 minus 0, 5, 0 minus 0, nimic, 1 minus 1, nimic. Coborâm pe 2. Evident, acum e de observat faptul că am intrat în partea decimală, da? Deci am trecut de virgulă. Asta înseamnă că și la cât vom adăuga o virgulă. 20 se cuprinde în 52, evident, de 2 ori. 2 ori 20, 40. Efectuăm diferența și obținem 12. Coborâm pe 6. 20 se cuprinde în 126, evident, de 6 ori. Și obținem 120. 6 minus 0, 6. 2 minus 2, nimic. 1 minus 1, nimic. Bun. Spre deosebire, aici apare o ușoară diferență față de împărțirea numerelor naturale, în sensul că odată ce am coborât ultima cifră și teoretic avem un rest, am discutat la clasă că după ultima cifră decimală, evident, putem adăuga o infinitate de zerouri. Asta înseamnă că eu pot adăuga un 0 pe care evident îl pot coborî aici și avem 20 se cuprinde în 60 de 3 ori. 3 ori 20, 60. Evident, nimic, nimic. Respectiv, rezultatul este 15,263. Bun. Probă. Să efectuăm operația de înmulțire între 15,263 mulțit cu 20. 15,263 de înmulțit cu 20. La înmulțirea cu 0 obținem peste tot 0. La înmulțirea cu 2, 2 ori 3, 6. 2 ori 6, 12. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. 2 ori 5, 10. Și 2 ori 1, 2 și cu 1, 3. Linie orizontală și efectuăm adunarea. 0, 6, 2, 5, 0, 3. Acum se pune problema unde poziționăm virgula. Păi numărăm cantitatea de cifre decimale. 1, 2, 3. Numărăm de la dreapta către stânga. 1, 2, 3. Deci se verifică rezultatul, respectiv 305,26, 305,26. Avem câteva exemple, evident. Da? Sper că a fost de folos. Hai să mai încercăm un exemplu. Să încercăm o împărțire unde partea întreagă este nulă, respectiv 0,0056 împărțit la 8 egal.
Păi la fel încercăm, aplicăm metoda pozițională, respectiv 0,0056 de împărțit 8. Începem. 8 se cuprinde în 0 de 0 ori. 0 înmulțit cu 8, 0. Linie orizontală, nimic. Intrăm în partea decimală, da? Deci am trecut de virgulă. Asta înseamnă că îl coborâm pe 0, dar adăugăm și aici o virgulă, da? Că și aici intrăm în partea decimală. Aceeași situație, 8 se cuprinde în 0 de 0 ori. Evident el, nimic. Coborâm și acest 0. Repetăm procedeul, tot de 0 ori. Da? 0, 8, 0. Nimic. Coborâm pe 5. Atenție, 8 se cuprinde în 5 tot de 0 ori. 8 ori 0, 0. Efectuăm diferența și ne da 5. Și mai avem de coborât pe 6. Respectiv 8 se cuprinde în 56 de 7 ori. 7 ori 8, 56. Și iată că am obținut atât câtul, cât și restul 0. Evident, rezultatul este 0,0007. Evident, e indicat să facem și o probă, respectiv 0,0007 de înmulțit cu 8. 8 ori 7, 56, 8 ori 0, 0 și cu 5, 5, 8 ori 0, 0, 8 ori 0, 0, 8 ori 0, 0. Rezultatul 0,0056 corespunde cu de împărțitul nostru. Ultima situație. Ultima situație de analizat este respectiv împărțirea unei fracții decimale tot cu o fracție decimală. Bun. Lucrurile aici, evident, sunt ușor diferite față de situațiile anterioare, în sensul că noi cumva trebuie să eliminăm partea decimală prin adăugarea de zerouri suplimentare dacă este cazul. Respectiv, avem următoarele situații. A. Dacă fracțiile au aceeași cantitate de ghilimele de cifre decimale, se elimină virgula și efectuăm operația de împărțire ca în cazul numerelor naturale. Exemplu: 3,6 împărțit la 0,6 egal. Observăm că avem aceeași cantitate, o cifră decimală, o cifră decimală, deci putem efectua, eliminând virgula, 36 împărțit la 6, evident,
rezultatul 6. Un alt exemplu. 1,28 împărțit la 0,04 egal. Avem două cifre decimale, două cifre decimale. Eliminăm virgula și efectuăm 128 împărțit la 4. Și evident, 4 se cuprinde în 12 de 3 ori, 4 se cuprinde în 8 de 2 ori. Rezultat final 32. Dar evident că nu întotdeauna rezultatul